Salutare tuturor! Bine v-am regăsit! Bine v-am găsit la un video. Noi suntem noi pe aici și astăzi avem să ne jucăm Brawl Stars. Vă rog, dați un like, un share, un follow. Tot ce vreți voi acolo, deci da, scrieți ce vreți în comentarii, deci noi nu comentăm, deci hai să începem, nu mai stăm la discuții, stai! Canalul nostru de YouTube Generare plăcută. Deci noi o să mergem așa lejer, deci n-are rost să ne grăbim dacă îmi pun în... Așa, vedeți? N-are rost să ne ducem așa direct pe ei să-i spargem, pentru că o să ne omoare, deci eu vă spun o tactică, așa să vă spun. Da. Să stați așa liniștit, știți? Da. Lăsați așa și fără să faceți nimic și o să câștigați mai bine. Deci nu vă băgați pe ei direct, cum ar veni. Sau dacă vreți, vă puneți pe solo și stați decât în bușuri. Deci, dar noi aici nu putem să ieșim, că toți cam pe noi. Da. Cam sunt toți pe noi și știu că suntem aici. De ce nu prea noi ieșim. Da. Am făcut o stimată, deci nu știu dacă o să dau de un pot. Da. Vă rog să dați un like, deci... Da. Atâta vă rog. Like-ul și să vă abonați. Clopoțelul, să vă abonați. Să activați clopoțelul. Bă, dar mulți este, bă, acum am ieșit, o stați în bușuri, cred că. Vrei să... Stai ușor, nu te băga pe ei așa. Am dat pe unul. Posibil să ne moare. Am dat abilitate. Bă, ușor dau. Vino, murim! Bogdan! Eu încerc să-i bat, deci... Și eu. Deci e bine, deci tot e bine, deci primim plus 8, deci nicio problemă, mere lag, bă. Deci e o problemă, mere lag. Da. Câteva trofee acolo. Cred că iar au venit ăia. Au venit prietenii noștri iară, Da, lasă, dă încolo, deci nu e... Deci e bun, deci... Dacă vezi, uite aici, brawler ăla. Vezi în comentarii. Te dau cu Frank, Jackie, cu Jackie, hai! Uite-l-ai! Stai, da. Deci, hai, let's go! Ia-le tu fața, mă duc eu în față. Du-te. Deci noi nu facem planul, deci știi? Deci mai bine să putem calcula decât pe... Le-am luat, lasă-le pentru tine. Lasă așa. Nu te rog, lasă-l. Să încolo, nu-i neapărat să le iei. Hai 4 de aia, am vrut să mă duc să le iei tu, ca să normal, să fii tu mai tare. Deci... Hai, aștept. Vin în 3, 2, 1 și... Iuhu! Cred că e o problemă. Wow, câți playeri în zona asta, nu știu unde au fost de șotul. Nu, vin aici. Vezi să nu mori. Încerc. Stau în sus, să mă regenerez. Și acum vreau să mă duc pe ei. Nu merg până acolo. Nu are rost să merg pe ei. Avem puțin lag, dar... Avem lag pentru că au venit niște oameni la noi și trebuie să intre cu mama noastră și nu știu ce pe ăsta. Să vadă, să construiască eu știu ce și nu știu cum, deci nu vă speriați. Dacă nu era pe net, deci era mult mai bine.
Nu da. Cred că am văzut să activez ultimatul. Nu au ceva, acum lasă-l vine către tine. Ia. Lasă că stăm aici. Mor. Din păcate am murit, n-am avut ce să fac. Da. Cam așa. Încerc să... Stă la Sper Bogdan să câștige. Hai, Jackie, nu mă dezamăgi. Sper să câștige. Nu. Dă-i ultimata. Dă-i. N-am avut ce să fac. Erau Încerc, doi de scuze. mine și eu eram unul. Dar măcar am câștigat acolo cu trofeu. Da. Stai că... Da. Deci, o să facem niște de-astea vloguri, live, o să facem Brawl Stars, Minecraft, CSGO, ce să mai spun, ce vreți voi, scrieți-mi în comentarii, deci toate jocurile pot să joc. Acum Da, și noi acum ne jucăm momentan pe tabletă. Da, eu sunt pe telefon și el pe tabletă. Deci noi putem să ne jucăm pe calculator, pe laptop, pe televizor, ce vreți voi, FIFA, tot. Deci cam atâta pe ziua de azi. Vă mulțumesc dacă ați dat like sau follow. Pa! Am postat pe YouTube? Mă scuzați, stați că identificare, iar mă arăt asta, iar așteptați, vă rog un pic. Stați un pic să nu mai știu să-l opesc, what the fuck.